Stai să-mi intru în rol. Pământ. Pământ tăcut. Tăcută. Cu pielea pârjolită, cu statura goală. Iertare, Hiroshima. Iertare pentru fiecare pas ce-l fac. Ce-l fac cu teamă. Iertare pentru fiecare palmă de pământ ce ascund un catafalc. Parcă a strigat pământul călca de mine. Mamă! O, harip, dă-mi văzduhule de smalt să fiu ușor ca tine. Să mă înalț. Să nu ating cu pasul nicio rană. Să taie pasul aripa-mi îngerește. Dar, scăpărând din miile de răni, se apropie de mine Hiroshima. Se apropie și se înclină lin și îmi face semn. Poftește, prietene, și vezi ce a fost, ce e și povestește. Cade un carâm sonore, pavajele răsună, trec mamele cu prunci în spinare împreună și boncăne în galenții de lemn ducând spre munci femeile grăbite cu somnoroșii prunci. E dulce greutatea și mică ești distanță când știu că în spinare povara e speranță. Speranțe. Mutilatul, ieșind din vis, tresare. Și-i tot pe rogojină. Și-i tot fără picioare. Și-ar vrea în vis să noate din nou și să viseze ce nici în zorii aceștia nu i-au trimis proteze. Și plânsul în gât îi suie, dar în sugrumă, nu! Și-l doare amintirea picioarelor acu. Se vede rău în luptă, război în Filipine. El este cel ce aleargă și aleargă pentru cine. Și în urmă, prăbușirea. Spitalul. Și apoi, oh, unde-i cel ce teafăr plecata la război? Speranțele aleargă cu pumnii strânși la tâmple. Speranțele se întreabă din ochi, ce o să se întâmple? Speranțele ducându-și la buz un deget pal, se îndepărtează. Taci! Lăsați-mă să plâng, căci a murit speranța. A fost asasinată în plină zi. Acum, aduceți-mi din ceață cea mai cernită haină și așterneți-mi pe față un văl imens de fum. A vrut să îmbrace pruncii și iată-o goală, mută! Ucis în fața noastră sub breș de rămături, un ocean mi-aduce fierbând, greu de cucută. Să-l beau să-mi stingă stila mâhnitei mele guri. O, mare! Împrumută-mi să îmbrac atale zale și înaintând cu ele, sclipind spre ucigași, să-i scuip cu milioane de valuri infernale, să-i îngenunchi în fața speranței moarte. Lași! Marea tace. Taczările-i pustiu. Și ucigașii în taină, ca viermii grași, se zbat. Grăbiță o ridice. S-o zvârle în sicriu, dar inima speranței din mâini de-a și zburat.